Păstori ai cuvintelor frumoase, fragmente, din povața lui Onache Cărăbuș către nepotul său Tudorică de Ion Drumță. Nu suntem noi, fiule, de neamul nostru, nici latini, nici slavi, nici cu ăștia, nici cu iștea, nici de dincolo, nici de dincoace, de râul celă. Patria noastră, fiule, a fost și rămâne bunătatea. Hotarele patriei noastre, despre nord și despre sud, despre est și despre vest, să numesc credință, răbdare, tăcere, iubire. Deci tu, fiule, când va fi să te căpătuiești, să-ți ridici case din lampași de bunătate, acoperind-o cu snop de tăcere, acolo să-ți fie veacul, acolo să risi, acolo să plângi, acolo să-ți câștigi pâinea, acolo să-ți crești urmașii, acolo să-ți ai fântână, acolo să-ți pui livada și acolo să mori. Nu ara, fiule, țărână altuia, nu semăna peste semănătura altuia, pentru că nu va crește nimic bun dintr-o aceea. Are atât cât e al tău, seamănă atât cât cere casa, pentru că principala noastră îndeletnicire a fost și rămâne păstoritul. Mă vei întreba, de unde această veșnică patimă pentru cuvinte sfinte, pentru cuvinte frumoase? Le-am moștenit de la străbun. Suntem, fiule, bolnavi de cuvinte alese. Suntem veșnici rătăcitori prin lumea cuvintelor frumoase. E o boală veche ce nu-și are leac. Străbunii nu ne-au lăsat moștenire, cetăți puternice, comori suterane, hotare stabile, ieșire la munte, ieșire la mare, ieșire în lume, ci o seamă de cuvinte nemaipomenit de frumoase și patima de a le păstori. Atât am avut, atât avem, atât ni s-a dat, atât vom da. Verbul este unica, nestemata noastră avere, în zilele mari și în zilele de cumpănă. El, verbul, ne va ajuta să rămânem în picioare, să ne păstrăm fața și duhul, credința și neamul. Mă vei întreba, fiule, cum se seamănă, cum se crește, cum se grijește verbul? Țărâna verbului matern a fost și rămâne tăcerea. Ploile verbului matern au fost și rămân răbdarea. Căldura verbului matern, lumina verbului matern a fost și rămâne bunătatea.